Pirând de mai întâi pentru să reșiși ceta care a făcut-o vremea rea, în Metonița a fost prezidentul Comunii Bor Živorad Petrović cu lucrătorii lui. La întâlneaua cu săcenii s-a adevărat că samouprava locală o să ajute mai întâi profăcutul cășilor, dar pe urmă, cât o să poată, o să plăcească și șceta la grăunți. Piatra a făcut șcetă la grâu, cucurudzi, orți, poame și vii, în Metonița, Brestovac, Șarbanovac și Zlot. Comisia Comunii de șcetă e în toată ziua la teren. Protestul care la uprava Comunii Bor l-a ținut taxiștii nemulțumiți s-a sfârșit prin înțelegerea cu samouprava locală să lucre numai 120 de taxiști, cum s-a și hotărât în anul 2005. O cerere a fost în centrul orașului să se însemne locurile noi unde stau taxiștii, pentru că nu sunt destule. Până acum sunt 22 așa locuri, dar taxiștii cer încă 10 în centrul orașului. De taxi slujbă sunt registruiți 148 de mașini, dar mai de 50 de taxiști nu sunt registruiți. În samouprava locală s-a spus în perioada ce vine, inspecția mai des o să-i controlisească pe taxiști. În RTB Bor e pornită inițiativa să se facă centru de crescut, cătaturi și proiectărit, în care ar lucra strucinașia combinatului de aramă. Centrul ar trebui să cuprindă sectorurile de crescut, cătaturi și proiectărit de geologie, pregătit materialurile minerali, sectorurile de metalurgie, electromașinstvo, grăgit și alce. Țiliu să se strângă strucinașii din toate părțile pentru a fi troșcurile de producere cât mai mici cu făcutul la proiecturile noi, dar pentru să îmbunătăți și mări producerea. Acum se așteaptă să se cumpere programuri și aparatura nouă de laboratorii. Reprezentanții samoupravii locale în Bor, împreunării surorilor sârbiești și odborului comunii a partii SNS a fost în centru de bătrâni în Kneajevac și la ai mai bătrâni a împărțit daruri. Acolo sunt și 12 borani, dar centrul e deschis și la bătrâni în vizită pot veni prietenii și familia. Centrul de bătrâni în Kneajevac are 230 de locuri, dar acolo sunt 212 de bătrâni din toată Sârbia. Ai mai mulți oameni sunt din ocrugurile Borului și Zaișeriului. De școlarii școlilor mijloșine care n-au unde sta în Bor, e scris concursul de primit în dom și o să fie deschis până pe iulul de 15. Centrul de studenți are 54 de locuri de școlarii școlilor mijloșine, dar șagerea și mâncarea costă 5.358 de dinari pe lună. Concursul de studenți care acum a scris anul al gentâi o să fie deschis din septembru al gentâi până pe al de 15, dar de alți studenți din septembru al de 15 până pe octobru al de 31. Șagerea costă 1890, dar cu mâncarea 6990 de dinari pe lună. Centrul are 278 de locuri, dreptul să fie în dom îl au studenții care să școla e din buget, dar menza o pot coristi și aia care singur plăcesc școlaitul, dar pe alte prețuri. Cu programul Tesla Dan Počast Geniju, negocinu a priceput în însemnatul ziua de știință în Sârbie și ziua când s-a făcut Nikola Tesla, cătătoriu și unul din ai mai mari fiziciari din lume, al gentâi sârb nominuit de premia lui Nobel în anul 1937. Ca parte a manifestației Tesla Dan, Biblioteca Dositei Novaković a organizuit întâlneaua cu fiziciarul Milovan Matic, care după George Stanojević e al mai mare culegător sârbiesc despre viața lui Tesla și familia lui. Sâmbătă în Bor vremea înuvărată cu ploaie și duraială, temperatura de la 14 până la 22 de graduri pe Celsius.